Ok, vin către voi convins că noi o să schimbăm lumea. Asta ar trebui să vă fie clar vouă, așa cum e clar și mie. Mi-e la fel de clar, în schimb, că vom schimba lumea prin fan. Și sunt foarte convins de asta, mai ales după ce soția mea mi-a spus așa ceva nu pot să le spui oamenilor ălora. Sunt cuvinte prea mari. Și atunci am fost convins că, într-adevăr, e un subiect care trebuie să-l explic. Și pentru a-l explica, încep cu câteva informații din... Era un grafic. Fun. Elementul surpriză. În Germania, aproximativ 15% dintre angajați se consideră ca fiind, sau mă rog, își spun ei înșiși, că sunt implicați în ceea ce fac. E un studiu făcut de Gallup, undeva, mă rog, ei îl fac în fiecare an. În anul 2012, cam așa erau datele, 15% se considerau ca fiind, implicați. Aproximativ 60% se considerau ca fiind... nici așa, nici așa, iar din, ca și diferență, aproximativ 20% erau nu neimplicați, erau destructiv neimplicați. Partea interesantă a poveștii e că acea sumă de 20% s-a dublat în ultimii 10 ani. Adică, practic, forța de muncă din Germania, și spun asta pentru că acolo ai făcut studiu și probabil că dacă la nemții așa, nu vreau să-mi imaginez cum e în alte părți, acea cifră s-a dublat. În termeni absoluți, ar însemna aproximativ 5 milioane de nemți sunt extrem de implicați, iar rația e cam de 1 la 7, între cei foarte implicați și cei extrem de, mă rog, neinteresați de ceea ce fac. Deci, cumva, o să vin către voi cu un concept numit implicare. Implicarea în sine, probabil că știți afirmația asta, ați auzit-o, eu personal am auzit-o începând din primii ani de când mi-amintesc, când mă trimitea mama la cursuri de vioară, cred, a insistat să mă trimite la cursuri de vioară, apoi la cursuri de dans popular. Însă, oarecum în contradicție cu ceea ce voia ea, mie îmi plăcea foarte mult matematica, dar nu o făceam într-un fel sau altul, nu făceam din asta ca fiind o chestie extraordinar de complexă sau complicată pentru mine, ci o făceam cât se poate de natural. Și atunci, sigur că mi-era foarte greu să-mi explic diferența dintre a fi implicat în ceea ce îți place versus a fi forțat să faci ceea ce nu-ți place. Deci, cumva, ideea de implicare și legătura pe care o făceam eu între implicare și ceea ce ar putea fi cumva o corelație interesantă cu eficiența, a apărut un pic mai târziu, când undeva tot așa, ținând cont de faptul că pasiunea mea către matematică s-a dus mai departe, în liceu, cred că vreo 3 ani la rând, am luat premiul întâi pe județ la matematică, fără să fac nimic. Dar problema și mai complicată în ecuația asta, pentru prietenii mei, era faptul că o făceam cam jumate din timpul necesar. Deci era un coșmar pentru ceilalți. Dar, repet, nu mă simțeam nici în niciun fel special, ci pur și simplu cred că această corelație între faptul că mă implicam foarte mult în ceea ce îmi plăcea să fac și eficiența muncii mele se vedea cumva de la sine. Și atunci, un pic mai mult mi s-a cristalizat în cap atunci când am început să lucrez practic și evident că în anii studenției am prăjit cartofi. Iar acea corelație între un lucrător implicat face cât 7 sau invers, 7 lucrători neimplicați fac munca unuia, am simțit-o pe propria piele când în prima zi la deschiderea unui restaurant din București, cred că am prăjit 12 tone de cartofi, nici nu mai știu câte, pentru că eram singurul lucrător care munceam, eram stângaci. Și m-au pus la o stație de cartofi în care doar eu eram capabil să fac chestia asta. Deci cumva atunci mi-a fost extrem de clar că dacă ești implicat în ceea ce faci, muncești cât 7. Am dovada vie de atunci. Mai e o chestie interesantă care aș vrea să vă aduc aici. Faptul că la nivel de comportament, evoluția noastră ca societate ne face cumva să înțelegem faptul că un act care aparent poate părea disociat de ceea ce se întâmplă, se poate transforma și poate ajunge într-un sistem de lucru, așa cum au făcut cu mine acea firmă americană, să spun, care apoi încet încet se poate duce în organizație și încet încet se poate duce în cultură.
chestia asta în cultura fie a organizației, fie a societății. Chestia asta am simțit-o foarte clar, mutându-mă apoi de la o firmă americană la o firmă românească. Vă dați seama, dacă variația de implicare la o firmă americană care se, în care se măsurau fiecare dintre pași, se măsura pasul în care făceai cartofii, pasul în care puneai cartofii în pungă, pasul în care serveai cartofii către clienți și așa mai departe, mutându-mă la o firmă românească cu o cultură oarecum pe care o cunoaștem, sau mă rog, o simțim cu toții fiind mare parte de aici, variația dintre implicare și non-implicare era extrem de largă. Și mi-amintesc că atunci a fost primul moment în care am spus gata, eu cred că pot schimba lumea și am lansat nu știu ce vopsea, mai puțin contează, încercând să schimb lumea lansând o vopsea în care putea zugravul să bage trafaletul în ea, în găleată. Mi s-a părut fantastic la nivel de reușită, cu toate că, și mi se părea și mai fantastic de ce, și mă gândeam de ce oare oamenii care sunt acolo în acea cultură organizațională nu vor și nu pot să tragă în aceeași direcție. Și mă gândeam atunci cât de frumos ar fi ca noi toți să încercăm să tragem în aceeași direcție. Sigur că eram extrem de infantil, sau mă rog, fraier, să cred chestia asta, dar puțin mai, de-a lungul experienței mele, să spun așa, și de-a lungul proiectului pe care l-am făcut, mi-am dat seama că, de fapt, e extrem de important ca eficiența în sine să nu fie un one shot, adică, mă rog, ai un proiect undeva și ți se pare că ai schimbat lumea. Nu. Ar trebui ca eficiența să fie un mod de viață. Ar trebui să fie un mod prin care noi, ca societate, ar trebui să ne comportăm. Deci, cumva, dacă vorbim de mod de viață, apare pe tapet unul din cele mai ineficiente sau una din cele mai ineficiente relații care pot exista pe planeta asta pentru noi, ca societate. Și anume, conceptul de conflict între generații. Eu cred că suntem într-un punct în care conceptul de conflict între generații este una din cele mai mari frâne în ceea ce înseamnă ineficiența, sau mă rog, eficiența societății. Și asta a spus-o Shakespeare, care practic Romeo și Julieta nu e neapărat un conflict între două familii, familia băiatului, familia fetei, nu se înțeleg și așa mai departe, nu. Acolo cred că e primul conflict extrem de intens între părinții lui Romeo și Romeo, părinții fetei și fată, ajungându-se la inclusiv deny your father sau deny your name sau mai știu ce spunea Shakespeare acolo. Deci cumva ineficiența asta la nivel de relații între generații cred că se poate sparge extrem de interesant printr-un proces de învățare bidirecțional. Și chestia asta mie mi s-a confirmat personal când au apărut în viața mea copiii. Brusc, undeva acum vreo 5-6 ani, am descoperit o tehnică de lucru mai degrabă datorită lor decât datorită a ceea ce mi se întâmpla în jur. Și cumva, ideea a fost cum am putea noi fi atât de implicați așa cum sunt ei atunci când se joacă. Probabil că mulți dintre voi nu aveți încă, știu eu, copii, dar cu siguranță aveți nepoți, aveți copii în fața blocului, aveți copii într-o formă sau alta în familii și ați remarcat modul în care energia cu care un copil e implicat în joacă. Sunt convins că ați remarcat chestia asta. Și sunt convins că dacă am reușit să mutăm această energie a noastră, de când suntem copii, până în momentul în care suntem, să spunem așa, productivi pentru societate, cred că ar fi extrem de puternic, aș spune eu. Și din fericire am descoperit o carte scrisă undeva, Johan Huizinga e un psiholog și istoric danez, a scris această lucrare undeva prin anul 1930 și un pic, 40, în care a făcut o legătură extraordinar interesantă între conceptul de joc și joacă și conceptul de fun și relația pe care o are acest concept cu cultura noastră ca și specie umană. Și faptul că jocul, sau mă rog, elementul de joacă, este de fapt un element primordial în cultura noastră, care nu se poate defini altcumva decât prin fun. Și nu se poate transforma în nicio altă definiție a sa. Și atunci, întrebarea la care aș putea să zic că am ajuns atunci a fost cum se pot corela joaca, implicarea, eficiența și mai departe modul de viață de a gândi eficient. Și atunci am descoperit un concept care e definit de către cei care îl fac gamificare. Gamificare poate suna atât de dubios încât
îi spun G-word aici și revin puțin mai încolo pentru că am nevoie de încă un element numit motivare. Motivarea în sine e extrem de interesantă prin faptul că noi acum suntem practic între două epoci sociale. E o epocă socială industrială care brusc, undeva din anii, poate chiar la sfârșitul secolului 20, se mută într-o epocă socială post-industrială. Diferența majoră dintre cele două epoci e faptul că productivitatea e lăsată în seama mașinii. Orice proces care se poate automatiza este făcut și va fi făcut de către mașină. Mai devreme sau mai târziu, e mult mai important a putea să reușim să fim creativi decât să fim performanți în procesul de, cu ghilimele, de producție. Deci, cumva, interesant aici e faptul, nu doar că se schimbă cele două epoci sociale, ci e faptul că suntem exact într-o schimbare de generații. Există baby boomers și există acești millennials. Într-o formă sau alta, mie mi-e simplu să înțeleg pentru că sunt cumva la mijloc. Sunt cumva între cele două generații. Și ceea ce iarăși e interesant în ecuația asta e faptul că dacă baby boomers, până la un moment dat în epoca industrială, funcționa motivarea cu zăhărelul, indiferent în ce formă îi spunem, că îi spunem morcov și băț sau la propriu, ideea de a motiva, de a duce cu zăhărelul către eficiență, brusc, societatea post-industrială are nevoie de alte trei dimensiuni total diferite. E un domn numit Daniel Pink care definește ca deja fiind vorba despre un sistem operațional de motivare. O motivare 3.0, spune el. Practic am trecut de la ideea de a supraviețui, când eram motivați de, evident, mâncare, adăpost, sex. Ne-am dus către o motivare oarecum bazată pe un concept biblic. Faci bine, primești bine, faci rău, primești rău. Și mai nou, suntem într-o zonă în care important e pentru noi, ca factori motivatori, ideea de a fi autonomi, ideea de a atinge perfecțiunea. Atenție, nu perfecțiunea ne mână pe noi, cum cineva a spus și puțin mai devreme, ci ideea de a atinge perfecțiunea. Perfecțiunea e o asimptotă pe care nu atingi, însă progresul către ea te mână, te face să fii din ce în ce mai implicat în ceea ce faci. Și evident să ai un scop. Un studiu făcut în anii 70 erau primele trei cerințe din partea angajatorilor, erau evident să știi să citești, să scrii și să știi să calculezi. Brusc, în mileniul acesta, e nevoie să ai spirit de echipă, e nevoie să ai un mod de a rezolva probleme, să știi să rezolvi probleme, să știi să gândești creativ în a rezolva probleme și evident să știi să interrelaționezi cu cei din jurul tău. Cumva, într-o formă sau alta, mutăm conceptul de productivitate într-o zonă de creativitate. Productivitatea, repet, mai devreme sau mai târziu, orice se poate automatiza, se va automatiza. Vorbim de la chestii simple, de a da cu aspiratorul prin casă, până la chestii complexe, procese în sine. Ele se automatizează. Noi, ca ființe umane, ar trebui să ne concentrăm foarte mult pe a deveni mai creativi. Iar a deveni mai creativi, nu o să putem face niciodată cu sistemul vechi de motivare. Undeva, la puțini ani după lucrarea de care spuneam a lui Huizinga, un alt psiholog, Csikszentmihalyi, ne-a dat, atenție, în anii 60, ceea ce se numește flow. O teorie în psihologie care îți definește cum anume ești tu ținut în priză. Indiferent că vorbește de un act artistic, de un act, de muncă sau de joacă. Iar ceea ce el a numit flow atunci, în anii 1960, practic, dacă ne uităm un pic în modul în care poți intra în priză, în această conectare, se aseamănă foarte mult cu ceea ce în momentul de față știm că sunt jocurile. Știm că sunt niveluri, știm că ai nevoie de a înțelege, ai nevoie de a te muta dintr-un nivel în altul, îți trebuie mult mai mult decât a fi motivat de plăcerea de a juca. Vrei să treci într-un nivel în altul pentru că ești frustrat, pentru că ești trist, pentru că ai orice alte forme de motivare la care o să revin imediat. Ca idee, încă o statistică interesantă, noi ca și generație ne petrecem în medie pe an, spun studiile din SUA, 142 de ore, dublu față de acum 10 ani. Mintea, creierul nostru sunt pregătite și sunt trăinuite de zeci de ani de a gândi în acest progres. Noi nu mai suntem motivați, repet, de faci bine, primești bine, faci rău, primești rău. Ești motivat de a progresa, de a încerca să atingi acea stare de perfecțiune pe care sigur că știi
că nu atingi vreodată. Oarecum am fi prima generație de adulți care ne-am jucat și ne vom juca în continuare pe, și vom fi extrem de deschiși în a înțelege ideea, conceptul de joc și de joacă, de game. Ca să intrăm un pic într-o zonă a eficienței acestei industrii, foarte multă vreme Titanicul a fost unul din filmele bestsellere, 2 miliarde de, știu eu, dolari în casă la nivel global. Din fericire a fost bătut tot de același domn, un caset de 3 miliarde, însă pus în context, un singur joc, World of Warcraft, vinde în lume de 10 miliarde. Deci, atenție, e vorba de entertainment. Entertainment, una e să te uiți la Avatar sau la, știu eu, orice alt film, unde te uiți de două, trei ori, te-ai plictisit, pe când dacă te uiți la, dacă intri în flow-ul, dacă intri în priză jucându-te, ești acolo și generezi un business de 10 miliarde de dolari, dublu față de cele mai bine vândute filme. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu vorbim de James Cameron, vorbim de o sală plină, cum e sala asta, de specialiști în gaming, de specialiști care ne-au studiat, care ne studiază și știu că avem diferite tipuri de distracții și apreciem diferite tipuri de fan. Apreciem un easy fan, acea surpriză pe care ne face să stăm în joc. Ei știu că după ce suntem atrași în joc, ne trebuie hard fun, ne trebuie un pic de provocare, ne trebuie un pic de dinamizare în care apare frustrare, apare dorința de a fi mai bun decât celălalt, apare dorința de a interacționa social într-un joc, apare dorința de a vrea să împart cu altcineva o informație sau o anumită, știu, putere pentru cei care se joacă pe computer. Și evident că la nivel fundamental e nevoie de un fan, chiar dacă sună așa un pic oximoron, de serious fan, de o distracție care să aibă un sens. E acel scop pe care ni-l prezenta în cartea de care vorbeam în Motivare 3.0, Daniel Pink. Deci, într-o formă sau alta, oamenii aceia studiază aceste tipuri de comportament de ani de zile. Și ne mai zic ceva. Ne mai zic că noi suntem la nivel de comportament, ei știu prea bine că unii dintre noi suntem mai killer decât alții. Unii dintre noi suntem mai, încercăm să fim mai, așa cum îi numesc ei, achievers, încercăm să colectăm lucruri, încercăm să fim explorări, adică să căutăm în jurul nostru și să împărțim cu alții, așa cum sunt cei care se numesc socializeri. Deci, într-o formă sau alta, imaginați-vă această abordare într-o zonă de business. Imaginați-vă că putem avea un dialog despre comportamentul nostru ca indivizi, despre ce tip de fan am aprecia într-o sală de business, într-o sală în care e un board de directori care vorbesc de return of investment și de EBITDA. Eu zic că e momentul ca noi să schimbăm lumea. E momentul ca noi să facem ca ceea ce în Germania pierderile din lipsa de implicare sunt de aproximativ estimate de Gallup la 138 de miliarde, dublu față de cât se investește în cercetare în Germania. Deci, într-o formă sau alta, vorbesc de gamificare ca fiind vorba de folosirea unor tehnici de joc în context non-joc. Indiferent de ce natură, că e vorba de educație, social, business, cu scopul de a crește motivarea. Tehnica de gamificare trebuie să înțelegem că are elemente, are dinamici, are estetică, dar pentru asta nu vreau decât să plecați de aici cu ideea că aș vrea foarte mult să mutăm conflictul dintre generații, să-l mutăm într-o colaborare dintre generații. Și doar așa am putea găsi unelte care să ne ajute în viitor. Mulțumesc!